Venind din îndepărtatul trecut al automobilului, Packard este o companie de automobile din păcate dispărută astăzi și care era nișată pe automobile aparținând clasei de lux. Firma își avea sediul la Detroit, statul Michigan, și a fost fondată de către frații James și William odată cu apariția automobilului. Dar nu pe compania Packard ne vom concentra, ci pe unul din produsele acesteia, modelul Packard Caribbean. Automobilul a apărut la începutul anilor 50 ca o necesitate de a înlocui mai vechile modele produse anterior. Acestea deja dădeau semne de îmbătrânire morală, de design și erau percepute ca masive și învechite. Mașina se baza într-o oarecare măsură pe modelul anterior, Packard 300, iar acesta avusese oarecare atracție la public cu ocazia salonului auto din 1952. Mașina era un clasic din toate punctele de vedere, atât tehnic cât și linia de design. Motorul utilizat pentru acest cabriolet de lux era unul mare, specific american, dar foarte învechit, utilizând supape laterale așa cum avea la începuturi Fordul T. Totuși, cilindreia imensă de numai puțin de 5,4 litri și cei 8 cilindri în linie reușeau să producă o putere suficientă de 185 de cai putere. Odată cu anul 1954, aceasta avea să crească până la 5,9 litri și puterea avea să atingă 212 cai putere. Acestui motor robust și silențios, inginerii de la Packard aveau să-i cupleze o cutie de viteze relativ simplă, cu doar două rapoarte de tipul Ultramatic automată. Totuși, cu ajutorul unei comenzi manuale, automobilul putea folosi și o a treia viteză, overdrive, atunci când rula la viteze ridicate. Mașina avea dimensiuni uriașe privite de un european, având un ampatament de peste 3 metri și o lungime de puțin peste 5,5 metri. De altfel, tocmai această dimensiune, luxul de la interior și o mulțime de elemente decorative cromate erau sarea și piperul acestui automobil. Alături de motorizarea relaxată și înclinată spre confort și rezistență în timp, șasiul și suspensia veneau și acestea în sprijinul acestor deziderate, automobilul utilizând o suspensie moale și construită să absoarbă orice denivelare a drumului. Astfel, specific acelei perioade, mașina nu avea cine știe ce ținută de drum, însă se comporta ca un covor fermecat, protejând pasagerii de orice neregularitate a drumului. Pentru un client ce era interesat de confort și stil, mașina era alegerea perfectă. Și pentru că tocmai am amintit de stil, trebuie să spunem că Packardul Caribbean era o mașină ce avea jante cu spițe, iar acest lucru însemna ceva în materie de eleganță și, de ce nu, și de grijă în manufacturare, pentru că nu este ușor să construiești o jantă de acest tip care să preia greutatea unui automobil atât de mare. Aici, reglajul acestor jante spițate era unul crucial. Elementele cromate erau îngrijit desenate și se găseau la tot pasul, oferind imaginea unui automobil impunător. Ba chiar, la acest aspect, un plus îi aducea chiar roata de rezervă plasată în afara portbagajului, deasupra bării din spate. Aceasta avea propria ei carcasă și în parte era cromată, arătând astfel cât de înaltă era grija pentru detaliu când a fost proiectat acest automobil. Aceste calități și confortul exemplar a făcut ca în acei ani automobilul să fie unul foarte apreciat și dorit, însă faptul că se adresa unui segment îngust de clientelă nu a ajutat compania să reziste, iar din păcate, acum, Packard este doar o amintire frumoasă, la fel ca și mașina din imagini.